Salutare boșilor, eu sunt Core și înainte de toate nu uitați să apăsați butonul de subscribe, mai sus aveți și o recompensă. Avem aici 450 de călăuri și 50 de cufere hexagonale pe care le vom deschide astăzi pe Toria 2. Hai să începem mai întâi cu hexagonalele pentru că o să ne ocupe cam tot inventarul acestei călăuri și să vedem ce drop are hexagonala. Pentru că mulți au spus că pică pet și am desfăcut eu vreo 30 și nu mi-a picat decât câteva prostii. Hai să vedem, poate chiar pică sau poate acel cineva ne-a dus în eroare. Ia hai să vedem, avem aici 50 de bucăți. Bun, deci până acum am deschis 20 și cam atât a picat. Deci s-ar putea să nu pice pet, să fi fost o eroare. Acel cineva ce ne-a zis chestia asta sau poate pică foarte foarte greu și nu am avut noi noroc, dar e bine că ne-a picat câteva chestii. Avem aici aproape 90 de citite. E bine că avem citite, dar nu prea avem exorcizări și asta ne trebuie o grămadă pentru că pentru un P, să ducem de la M1, ne trebuie cam 90 de bucăți și mai avem nevoie de câteva să facem și noi al doilea P. O să vedem imediat ce pică și din călăuri. Să vedem, poate strângem mai multe exorcizări, pentru că de asta avem noi nevoie în momentul de față. După cum se vede, ne pică cam prea multe de astea de rouă și ne umple inventarul foarte, foarte repede. Dar e bine, văd că a picat frumos până acum. Pică o grămadă de chestii de astea de os dragul cu 200 puncte de apărare, dar nu înțeleg de ce nu pică și de alea cu 200 de atac, mi se pare că erau. Alea ar fi fost faine să pice, adică ar fi fost fain. Sau măcar să pună la ele, să adauge și să pice mai greu totuși, că na, înțeleg 200 de atac e destul de mult, ar ridica mult, dar ar fi fain să adauge și ce de atac, sau poate sunt pe item shop și nu știu eu sau nu m-am uitat pe acolo. Bănuiesc că ar fi, habar n-am, încă n-am intrat prin item shop să văd ce chestii au pus pe acolo. Avem 39 de bucăți, poate mai găsim câteva. Avem nevoie de o grămadă, avem cam 100 avem nevoie ca să terminăm și pe ăsta și să încercăm să facem și la rulant. M-am uitat în videoclipurile anterioare și am auzit că se auzea un mic bâzâit pe fundal. Am făcut ceva setări la microfon și văd că nu se mai aude acel bâzâit, deci puteți să-mi spuneți și voi în comentarii. Bănuiesc că se aude mult mai bine acum pentru că nu mai bâzie absolut deloc. Eu zic că i-am găsit niște setări foarte bune. Eu zic că e ok. Și chiar aș vrea să vedem dacă putem strânge pentru acest episod cu Toria 2 70 de like-uri, pentru că am văzut că este destul de apreciată seria, pentru că la ultimul videoclip al meu am strâns 71-72 de like-uri acum 2 zile parcă, nu știu sigur, ceva în genul. Am văzut că susțineți seria și vreți să continui. Și de asta aș vrea să vedem dacă putem strânge 100 de like-uri, pentru că voi sunteți boși fain. Mi-ați mai dat un costum de cu dinți, deci stai, că l-am pus la un magazin. Uitați, avem aici costum cu dinți, dar este de femei, deci nu pot să-l port și am să-l pun cu bani aici, poate reușesc să-l scot banii pe el, să îmi iau unul de bărbați. Dar văd că de două zile l-am pus în shop și nu a reușit să-l vând. Poate aveți unul în plus sau nu știu, vreți la schimb pe ăsta, o să-l dau la schimb sau poate îl vreți și pe ăsta și diferență. Lăsați în comentarii, ne găsim pe Skype și încercăm să schimbăm și noi, că vreau și eu un costum cu dinți sau de dinți sau cum o fi, pentru că îmi place designul și ar face mai fain caracterul nostru, am făcut și noi mai frumos și contează designul, nu știu, așa îmi place mie, să arate frumos la cameră dacă tot filmez.
Și văd că slăbuți așa la, să zic, la exorcizări, pentru că din 450 aveam așteptări să strângem măcar 80 de exorcizări. Văd că în schimb ne pică multe cite concentrate, adică că avem atâtea cite concentrate cât ne trebuiesc pentru al treilea P. Ia, hai să vedem câte avem. Deci avem doar aici 48 de bucăți, având în vedere că mai am 90 și pe partea cealaltă. Mai avem 143 de călăuri de deschis. Deschidem imediat, dar mai întâi să mai facem puțin loc, că nu avem loc, să vedem cine mai pică. Și vreau să vă anunț că live-ul va fi la ora 9 seara, adică azi la ora 9. O să îl programez imediat după ce termin depus acest let's play. Și cred că în live cred că o să creștem pe Toria, pentru că am făcut level 59 momentan și aș vrea să fac în live level 75, pentru că vreau să rămân o perioadă la level 75 până îmi fac itemele de astea de lacrimă, să le bonusez. Momentan avem aici 7K de schimbă. O să fie nevoie de mult mai multe pentru ceea ce vreau eu să bag pe iteme. Că na, până la urmă avem nevoie de ceva bun. Cred că facem și pentru al treilea pe. Adică dacă mai farmez încă puțin, eu zic că ne ajung exorcizările. Că ne apropiem de 66, hai că e bine. Dar pentru un pe, parcă am zis că în jur de 75-80 ne trebuiesc. Ia, hai să vedem, poate mai pică. Văd că pică multă roă. Și asta o să o arunc pentru că mi-am pus sus roa maximă care poate să pice. Și văd că am făcut, cred că e 120 maximă la roa albastră, la asta nu sunt sigur. Uite că a mai picat. O să le păstrez și pe alea full de albastru. Poate o să le termin, nu știu. Și să am acolo. În plus o să le bag în depozit ca să nu mi-ocupe prea mult loc. Văd că astea nu sunt full. Hai să vedem că mai avem 4 călăuri. Bun, am mai picat câteva exorcizări. Avem 75. Bun. Să fac loc înapoi. Să mai aruncăm pe jos ce nu ne trebuie. Toate porcările care le-am primit de la cufere. Și vom face P-ul la ambuscadă pentru că este G9 și mai avem puțin. Ce o să fie nașpa este că o să ne scadă gradul și îmi plăcea cavaler, așa. Am văzut că unii aveau Toria, mi se pare, la grad. Cred că se face la 20.000 de grad, cred, nu știu sigur. Noi avem momentan 16.000 sau 17.000, dar o să pierdem. Uitați, avem aici 17.000. Deci nu putem afla pentru că chestia asta nu mai merge, pentru că trebuie să așteptăm în alte 12 ore, nu 8 ore. Dar parcă nu era fructul vieții acum 2-3 zile de dădea grad 3K, acum văd că dă 12K, nu știu. Eu așa știu că era. Probabil că l-au modificat. Ia, hai să vedem unde avem SS-urile. Văd că avem o grămadă de SS-uri pentru că avem și aici 130, deci avem cam 330 de SS-uri. Bănuiesc că astea nu prea contează așa mult. Oricum o să folosesc și citite pentru că sporește cu foarte puțin, chiar sporește reușita. Bun. Nu că am avea prea puține SS-uri, dar consumăm prea multe exorcizări și noi avem nevoie de multe pentru al treilea P. Hai cu nivel 10. Bun. Bun, am făcut P-ul. S-ar putea să ne ajungă și pentru al treilea skill. O să merg să... Stai să adun și astea. Că avem și aici 80. Bun. Cititele ne ajung sigur, dar faza e de exorcizări. S-ar putea să ne ajungă și astea. Dacă folosim citit concentrat la tot și la SS și la cărți. Lupta de aproape. Aici e de noi. Și vom lua un alt rulant. Bun. Luăm
cât putem. Cam așa, perfect. Așa, bun, hai, M2. Hai cu M3. Ne apropiem de M4. Hai că merge repede chestia asta. Nu durează foarte mult. Dacă vă plac anumite melodii, și știți, melodii faine, no copyright, pe care nu pot să iau copyright, vă rog să îmi scrieți numele melodiilor în comentarii, pentru că, nu știu, aș mai schimba melodiile, pentru că nu stau prea mult timp să caut melodii și, na, aș vrea să mai schimb melodiile pe care le pun pe fundalul videoclipurilor, pentru că m-am plictisit de acestea, bănesc că și voi v-ați plictisit, și dacă cunoașteți câteva faine, nu ezitați, pentru că citesc tot și, na, vreau și de la voi păreri și cam ce vreți să ascultați. Ca să ne împăcăm bine cu toții. O, deja M7 e bine. Bine rău. Bă, nu știu, pe live cred că o să intrăm și pe Metin 2 Ro, dar nu cred că avem ce face. Doar să vedem dacă să citim ceva cărți pe acolo. Poate găsim de un duel 2. Habar n-am, vedem. O să intrăm pe ce vreți voi, mai intrăm și pe alte jocuri. Dacă e să nu facem doar Metin, depinde de voi. Ce vreți să vedeți pe live? Ia, hai să vedem. Dacă trebuie să... dar nu cred că ne ajung. Pentru că mai avem deja 32. Și încă 3 cărți să facem M10. Bine, acum nu trebuie să mai luăm foarte multe, că o să rămânem cu ele. Da, bănesc cam atâtea ar mai intra în rulant. Ia, hai să vedem. 8 cărți. A, cred că am luat cam multe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Așa, bun. Asta trebuie să le aruncăm acum. Și mai avem decât 17 exorcizări. Poate facem, nu știu, un G5, G7 pe acolo. O să vedem, că o să citim chiar acum. Gradul meu s-a dus de râpă, după cum puteți vedea. Oh, măcar a mers la G2 din prima. Mai avem 1500 grad, dar o să-l facem după. Oricum vreau să stau ceva timp la 75, pentru că vreau să fac niște arme, pumnale de 75 cu PC mare. Așa, în caz că o să ne deranjeze cineva la farmat sau când o să creștem, să putem da, să putem bate, să ne putem afirma și noi, să nu ne omoare. Metin 2 Toria. Bun. Se pare că a mers și de data asta. S-ar putea să facem un G7, zic eu, dacă îi dăm cu citit. Uite că prea merge așa una după alta. Deja G4. Ia, hai să vedem. Se pare că acum a ieșuat. Aveam și zenuri pe undeva, pentru că o să avem nevoie. Oho, deja sunt răutăcios. Nu înțeleg de ce a schimbat culoarea asta la grad. Nu-mi place chiar să se vadă cu negru la răutăcios și asta. Măcar de băga niște culori mai, nu știu, să zic așa, mai atrăgătoare. Bun, G5. Acum avem nevoie de zenuri. Ia, hai să vedem. Opa, cam atâta, că nu vreau să scriu din nou Metin 2 Toria, pentru că e nașpa să tot scrii mesajul ăla. Mai avem 8 bucăți. Eu zic că facem G7, cum am zis eu. Pentru că acum este pentru G6. Se pare că se lasă așteptat G6. Ia, hai să vedem, poate vrea. Ieșua și acum. Hai că ușor, ușor evoluăm și pe serverul ăsta. Dacă o să am mai mult timp de farmat, mergea mult mai repede.
dar momentan nu prea am foarte mult timp și încerc să fiu și colo și colo, să mă împart în toate treburile și să fac cât mai calitativ, să fie și calitate. Bun, G6. O să fac din ce în ce cât mai multe schimbări. Să sperăm că îmi bine, să sperăm că acum se aude foarte bine. Nu mai e niciun buzit de fundal, de background. Mai avem o șansă să facem G7, pentru că mai avem o singură exorcizare. Bun, a mers G7. Hai să vedem, poate avem noroc la un G8, dar nu cred că ar merge așa din prima, având în vedere că mai avem doar o singură exorcizare. Ia hai să vedem, poate avem noroc de un G8. Și se pare că am făcut G8. Bun, mai avem puțin. Deci dacă mai aveam vreo 10, eu zic că era terminat și pe ăsta. Mai boșilor, cam atât pentru acest let's play. Nu uitați să apăsați butonul de like, să apreciați această serie, pentru că mă motivați să continui pe Toria 2. Și hai să vedem dacă putem ajunge la 100 de like-uri. Ce să vă zic, multă, multă baftă și vă aștept pe live diseară. Baftă!